Ei, salutare pe mine, bine v-am găsit la, cum să vă zic, la un episod unde fac promovări, yeah! Bine, o să facem niște promovări la niște prieteni de-ai mei, nu să zic chiar prieteni, sunt niște care mi-au lăsat în comentarii să-i fac promovare, da? Nimic. Bine. Și aici noi vom scrie, cum să scriem YouTube, să recit puțin, recit. Bine. Așa, ce mare. Am pus la, îi facem, I hate pink. Când v-am văzut, I hate pink, da? Să și voi. Far Cry, Minecraft Story Mode episodul 9. Vedeți? Minecraft Q episodul 44. Ați face și noi, cred că 44 de episoade. Chiar mai mult. Uitați ce face. Special videos. Ce se uită el? Round Games. Ce și voi. Ce se uită? Round Games. Iată. Minecraft. 5 episoade. Minecraft acestea. Face episoade bune. Cu gândă, ia? Acesta cum se zice? Bă, auto cum se zice la acesta? La... Hai bă, că am uitat. Hai, amintiți-mi. Cu... Hai, lăsați, știți voi. Că în curând o să fie haine de acestea. Pink. Le aveți și pe Steam pe Pink. Puteți să-l dați la prieteni. S-a abonat. Și, cum v-am zis, nu fac doar o promovare. Ține promovare 2 minute. Facem o promovare. Promovarea asta va fi a lui lectură de la A la Z. Nu știu, poate cineva știe. El e lectură de la A la Z. Nu e el. Face cu The Forest, Flight Simulator. Abonată, bă, bunează-te, bă, m-am abonat. Bine. Și uitați-vă că facem și cu el cu Minecraft, facem multiplayer, așa știm și noi facem multiplayer. Face cu GTA, Minecraft Skywars, Minecraft Hunger Games, facem Minecraft, nu știu cum, Minecraft modat, mods. Bine, are pe puține abonați, și gaming și acestea sunt. Sper să-i găsiți. Dacă vreți să-l găsiți pe adânsul, uitați, aceasta, scrieți. Unii din voi puneți pauză și scrieți asta. Lectură de la A la Z. Scrieți asta. O scrieți aici și vă apare. Și încă la cineva. I hate pink. La pink. Pink. Scrieți I-H-A-T pink. I-H-A-T pink. Pink is baking. Scrieți I hate pink și o găsiți. Și așa e scris. Puneți pauză. Acum, pauză. Și scrieți. Și vreau să vă abonați la ei. Face o treabă bună și știu că are mai mulți abonați decât mine. Și aceștia sunt. Să lăsați voi în descriere canalul vostru și să vă fac și vouă promovare. E gratuit. Știu că nici eu n-am mulți abonați. Dar e gratuit promovarea. Când o să am și eu atâți abonați, până la 90.000, când o să am 90.000, atunci începe să fie cu bani. Să fie 5 euro. Zice. 5 euro va fi. Eu, când voi avea peste 200, ca la el m-a fi finit și l-a făcut promovarea la trecut. Când voi avea 200.000 de abonați, va costa 10 euro. Când voi avea și mai mult, va costa așa și așa. Dar când voi avea 5.000 de abonați, va fi gratuit pentru totdeauna.
vă zic. Dar până atunci mai avem și, să zic, atât cu episodul acesta. Sper că v-a plăcut și o să fac promovări în continuare și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!